găsit la un nou episod, mai bine spus serie. Astăzi vom filma Happy Wheels, un joc destul de distractiv. Sper să vă placă și voi și să apăsați butonul de like. Hai să începem. Să dăm la cele mai jucate de azi. Block Challenge. Hai să-l vedem. Easy, hard. Hai pe easy mai întâi. Am înțeles, am înțeles. M-a storcit. Hai, gata. E pe hard. Ia de diferit? Nu e diferit. Ba da. Puțin. E mai repede. No. Hai pe easy, hai pe easy. Mai întâi pe easy și pe hard. Și prima era aici. A doua. Pe hard e mai, vine mai repede. Nu e diferit altceva. Că vine mai repede. Urcă mai repede. Și yeah! Hai încă o dată, hai pe hard. Ce aici pe mine? Am murit din prima, normal, da. Cum să se poate ceva întâmpla mai bine de atâta? Maestru la Happy Wheels, Mario. Nu ai boss. Nu! S-a înțepenit. Hai, altă mapă. PS4. Am apăsat din greșeală. Nu contează. Ce? I hope you like this level. PS4 right. Ce fac aici? S-a blocat, ce? Cum scap de aici? E blocat. E hard ăsta, așa zice. Hai să merg de hard. Nu! A câștigat măcar copilul. A ajuns copilul, a zburat după aia. Haide, copilul! Copilul! Ce chestie! Cât mergi, mă? Cât merge ăla? Mi face și cu achinator. Vreau să lăsați în comentariu personaje care să pun. Da. Sonic. Sper că se aude. Ce? Nu înțeleg ce trebuie să fac. Deci chiar nu înțeleg ce trebuie să fac. Să mă duc repede. Nu înțeleg. Trebuie să apăs ceva pe aici. Nu înțeleg ce trebuie să fac. Battle Run Extreme. Nu prea sunt așa de bun la Battle Run. Să vedem. Uite! Nu! Și că mor. Gata. M-am dus. Hai să mai încercăm. Uite! Ce? Mi-a rupt capul. Hai încă o dată.
Hai, mă. Du-te! Du-te! Keep going! Ce mai e? Mai trebuie să fie ceva pe aici. Hopa! Ce scrie? Wow! Mă dau bătut. The tight compresor. Hai să-l vedem și pe ăsta. N-am știut să fac nimic, trebuie... Oh, my leg! Săracul de tine. Na, nu e posibil așa ceva, încă o dată. Trebuie să... Da, l-a făcut pe tătăică pilaf. Filma 6 minute. Trebuie să mă prind, da, normal. Am apăsat! Nu se prinde! Bă! Oh, go, dar prinde-te, mă! Gata! Wow! Ajung eu acolo mâine. Aia pot să mă prind ăla. Haide! Du-te! Perfect, dar trebuie și el să lase puțin. Să am timp. Nu merge. Nu pot. Speed run. Speed run, de fapt. Așa și... Sorry. Don't jump too height. Am înțeles. Am mai făcut unde ăsta eu, dar... Mai încotro. Sta ceva la el. Atunci. No. Am pierdut startul. Pierdut startul, mă. Băi. Mă omoară la a treia. Este. Hai. Trebuie de melan. Du-te. Du-te. Încă nici el. A puțin. Yes. Hai, cineva a făcut mai mult? 19.50 am. Nu cred că mergi să fac mai mult de atâta, că... Ia să vedem. Asta. 18.10. Cum a făcut asta? Nu l-a făcut, ce-a apăsat și... Acum mai repede. Înțeleg. Ce pun mai repede. Da. Bravo lui. Asta e ultimul care îl facem. Token Rain. Wow, repede. Sper că v-a plăcut și să apăsați butonul de like. La revedere!